Am văzut că toată lumea reacționează la Abi Fet Abi, câinele meu Disvel. Mă gândesc să reacționez și eu. Haideți să vedem ce am și eu de spus despre acest district. Vă spun acum că mie mi-a plăcut. Sper că și vouă. Are aproape, deci încă nu au trecut gen 48 de ore și are aproape 2 milioane de vizuri. E bine, e foarte. Zezo a venit velea. Cine? Cum a venit a și plecat și toată lumea l-a uitat. Deci asta îmi place enorm de mult, adică ăsta e de la, a fost un depozit purat, fac și a furat niște tigăi. Dacă îl vedeți pe stradă, luați-vă tiga aia de la pantaloni și dați după el. Asta a fost dispărut dintre ăsta. Deci că nu. Până acum îmi place. Ai 50 de ani, ești un sclav, dă-te în morții tăi. Cum îți permiți tu să îmi faci mie dis la anii tăi? Credeai că o las așa și că n-o să-ți răspund vreodată. Dar ai uitat că demonii nu iartă niciodată. Eu te-am dezgropat, tot eu te îngrop. Încerci și tu. Și deja și eu ce e vorba că dacă nu era nimeni nu mai avea de vedere. Până acum pare mie că sună prea bine și nu e stilul lui Abi. E mai mult stilul de la disul Vele pentru el. Deci că e alt fel de ritm al piesei, nu mai e gen Abi, e, nu știu, e altfel, e diferit, îmi place, e forță. Să fii trapper, dar nu îți iese deloc. Spune de câți ani ai mai văzut un loc în top. Până să mă iau eu de tine, erai uitat de tot. Greșit, Abi. Vera are un loc în top. Că a făcut piesă cu Jator, că altfel nu intra nici în 10, nici în 10, nici în 100 de ani. Dacă îi trăia, nu intra. Viața mea, de-acum ești tranța mea. Îmi bag joc de tine cum vrea inimioara mea. N-ai ce să mai faci, n-ai unde să fugi. Te-am iertat de atâtea ori, acum e vremea să-mi o sugi. Dacă baby Abi dispare, ce să facă Vela oare? Cine... O să moară de foame, 100% e frățioare. Mă scuzați, dar nu pot să mă abțin, adică e prea bun, e prea super disul. Adică a durat la Abi, gen, până în mai, până în februarie-martie când a fost scandalul cu Verea, dar bă, e forță. Deci, e forță, nu ce comenta. Adică mie chiar super place. Salut, Abi. îi mai dă valoare, cine îi mai dă teroare? Dacă nu era smiley, erai vai de tine. N-aveai bani de mâncare, nici de haine, dar în fine o duci așa de rău că faci reclamă la tigăi. Și când te-ai pus cu Abi, fă te-ai pus cu cei mai răi. Și toată lumea știe că am stil italiano. Antonia, eu ti amo, semnat Abi Castellano. Acum schimbă beat-ul și își bate jos dacă se vede ok. Îmi place, a fost forță și vor să spună la capăt piesa. Da, la schimb toată viața pe o zi din viața mea, viața mea. Pe o zi din viața mea. Lângă mine niciodată niciun fraier n-o să stea, n-o să stea. Niciun fraier n-o să stea. Iau toate vedetele din țară la mișto. Softică-ți pe mine că fac numai ce vreau eu. Că fac numai euro, 10.000 de euro. Și fac muzică la mișto. Frumoasa și bestia, Velea și Antonia. Da, păcat. Mor. Asta a fost lumea, nu vedea în trecut. Că și-a făcut parcă un autor de strike sau nu știu ce a făcut să încă un dis în trecut, dar n-a avut succes. Nu știu, nu se pare să cu Velea și Antonia, Frumoasa și bestia și mi se pare că ăsta parcă am mers undeva, dar nu știu unde, până să ascult la Abi. Însă, bă, eu sper să dați și un like. Cum merită să fie hashtag-ul un trending și să depășească pe ăștia doi proști de sus. Că nu știm care dintre voi e femeia. Ia, e vina ta, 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 ia, ia.
fetele. Cred că-i timpul ca velea să facă un test ADN. Să vedem dacă pe bune ăia sunt copiii lui sau ai lui, sau ai lui. Ar putea fi oricui. V-ați dat la schimb toată viața pe o zi. Aici la jignirea pentru venea. Pare că e un pic prea exagerat. Un pic. Adică, frate, nu prea bine. Adică, bă, ai făcut să fie bună rima, dar nu știu ce să zic despre faza în care jignește copii. Adică, mie tot îmi place piesa. Nu știu, un pic exagerată fața, adică te simți și tu prost. Auzi așa ceva. Dar bine, nu că e domnul pentru care disul e ușa de biserică. Deci, merge. În viața mea, pe o zi din viața mea. Lângă mine niciodată niciun fraier n-o să stea, niciun fraier n-o să stea. Eu toate vedetele din țară la mișto softică-s pe mine că fac numai ce vreau eu, că fac numai euro, 10.000 de euro, și fac muzică la mișto. Mi-am ocupat Abi. E clar, e super dis. Să vedem ce avem aici. Text. Abi, tatăl lui Abi. Video. Secret. Motivul piesei. A comentat 1.